seara, sunt Natalia Cheptene. Aici vorbește Moldova. În acest platou aducem oameni și istorii care fac să vorbească o țară întreagă. În toamna anului 2021, vestea că polițiștii au găsit cadavrele a doi tineri de 24 și 26 de ani a ajuns și la știri. Polițiștii i-au găsit pe Ion Achimov și Anatol Movilă bătuți crâncen și legați de un copac într-o pădure din Hiliuți, raionul Fălești. Oamenii legii au pornit să-i caute pe ucigași. Atunci, ei au reținut 6 tineri. S-a depistat că victimele sunt multiple semne de moarte violentă, mai ales în regiunea capului. Au fost bătuți practic în cap cu rangă de metal. După ce au anunțat despre rețineri, oamenii legii au declarat și versiunea privind motivul crimei fioroase. Se presupune că victimele și ucigașii ar fi jucat cărți pe bani. Victimele ar fi câștigat 3.000 de euro, însă adversarii lor nu ar fi vrut să plătească. Ei au fost ademeniți sub pretextul că se joace în cărți. Criminalii noștri au, după cum v-am spus, ei, părțile noastre vătămate, au câștigat o sumă impunătoare de bani săptămâna trecută de la criminali. Criminalii, ca să și așa vă spun, revanșa în jocul de cărți, le-au fixat, i-au ademenit să mai joace, să și revanșul să mai joace odată în cărți, însă jocul de cărți nu a avut. Acum, după ce au trecut mai multe luni de la omor, familiile victimelor au început să se gândească cu teamă că făptașii ar putea scăpa nepedepsiți. Asta după ce unul dintre inculpați a fost plasat în arest la domiciliu. Нам уже сказали тоже дальние лица, чтобы поднимали панику, чтобы привлекали телевидение, потому что со стороны убийц родственники начинают шевелиться, проплачивать судьям, прокурорам, чтобы каждого под домашний арест, и они потом в коридор и смотаются. Вот и все. Rudele celor doi tineri omorâți cu atâta cruzime au organizat mai multe proteste în fața judecătoriei din Bălți pentru a cere dreptate. Mai mult, avocata victimelor susține că în această crimă ar mai exista și al 7-lea participant, care nici până astăzi nu a ajuns pe mâna polițiștilor. Unul dintre ei, mă rog, este în căutare. Vite ieșite preotopnică, a nis numai, nu sunt aici. Ce legătură ar fi avut victimele și presupușii lor ucigași? Cine sunt cei 6 acuzați de dublul omor de la Hiliuți? Ce povestesc ei despre noaptea crimei, dar și ce versiune au rudele lor? Cum se face că polițiștii nu l-au reținut pe cel de-al 7-lea participant la crimă? Vedeți astăzi, în emisiune. De câteva luni, rudele lui Ion Achimov și Anatolie Movilă din Bălți așteaptă ca judecătorii să pronunțe o sentință cât mai aspră pentru presupușii ucigași. Înainte de a auzi ce spun învinuiții despre crimă, să vedem cum s-a aflat despre aceasta. Omorul a fost săvârșit pe data de 4 noiembrie 2021, au stabilit experții. Imaginele cu cadavrele mutilate ale celor doi tineri au fost făcute publice. Ieri, în jurul orelor 13:20, într-o fâșie forestieră lângă satul Hiliuț, au fost depistate două cadavre cu semne de moarte violent. Victimele sunt multiple semne de moarte violentă, mai ales în regiunea capului. Au fost bătuți practic în cap cu rangă de metal. Din imaginile făcute publice se vede că victimele au avut o moarte chinuitoare. Unul dintre tineri avea mâinile legate la spate cu o centură de piciorul drept, iar cel de-al doilea era pe jumătate dezbrăcat. Chiar a doua zi de la descoperirea cadavrelor, oamenii legii au comunicat și motivul din care crima a avut loc. Potrivit polițiștilor, cu câteva zile înainte de omor, cei doi tineri au avut un conflict cu ucigașii lor din cauza unui joc de cărți. Victimele ar fi câștigat 3.000 de euro, doar că perdanții ar fi înțeles că aceștia au trișat în timpul jocului. Adică ei jucau în cărți, dar în timpul jocului în cărți ei trișau. În lumea criminală așa ceva nu se practică și săptămâna trecută între ei s-a pervenit o informație operativă că cu altcineva au avut un conflict la trișarea jocului în cărți. Ei au fost ademeniți sub pretextul că se joace în cărți. Criminalii noștri au, după cum v-am spus, ei, părțile noastre vătămate, au câștigat o sumă impunătoare de bani săptămâna trecută de la criminali. Criminalii, ca să și așa vă spun, revanșa în jocul de cărți, le-au fixat, i-au ademenit să mai joace, să și revanșul să mai joace odată în cărți, însă jocul de cărți nu a avut loc.
Potrivit versiunii anchetatorilor, ucigașii ar fi luat mașina uneia dintre victime, i-ar fi urcat pe cei doi tineri în portbagaj și ar fi dus în pădure de la Hiliuți, unde i-au bătut până la moarte. Pentru a scăpa de urme, infractorii ar fi dus automobilul într-o pădure din Călăraș. Ei au fixat întâlnire într-o adiacentul satului, unii deja i-au imobilizat, i-au neutralizat și i-au dus în fâșie forsier, unde deja definitiv au fost omorât. Ei au fost puși în portbagajul mașinii și transportați în fâșie forsier. Ulterior, criminalii noștri au incendiat mașina, dar într-un fâșie de forsier în raionul Telenești. La 8 ore de la descoperirea cadavrelor, polițiștii au reținut 4 tineri cu vârstele între 21 și 26 de ani. La căutările lor au participat 30 de colaboratori ai Inspectoratului de Poliție Fălești, Inspectoratului Național de Investigații și din Brigada cu Destinație Specială Fulger. S-a pervenit o informație fixă operativă cu cine au avut victimele noastre conflict. Sunt 4 persoane, 2 sunt din Sângerei, 2 sunt din partea locului, sunt localnici, toți cu antecedente penale, unul din ei fiind sportiv. S-a decis deja reținerea acestor 4 persoane. Am solicitat intervenția colegilor noștri de la Fulger, deoarece era pericolul persoanele, după cum v-am menționat, sunt pregătite bine fizic și era informație operativă că 2 din ei sunt înarmați. Oamenii legii au publicat imagini de la reținerea celor 4 tineri suspectați de omor. Cei 4 suspecți au primit mandate de arest pentru 72 de ore, apoi instanța le-a prelungit arestul. La 8 zile de la crimă, polițiștii au mai reținut încă 2 tineri pe care i-au bănuit de participare la omorul lui Ion Achimov și Anatolie Movilă. Peste 3 luni de la dublul omor, procurorii din Fălești au încheiat urmărirea penală și au expediat dosarul în instanța de judecată. Cei 6 tineri au ajuns pe banca acuzaților. În curând o vom auzi pe avocata victimelor, care susține că în această crimă ar mai fi fost implicat și al 7-lea participant. În platou mi s-au alăturat avocatul Vladimir Koval și psihologa Cornelia Bodorin. Cu ei vom discuta în această seară despre crima odioasă de la Hiliuți. Bună seara! Bună seara! Domnule Koval, în primul rând o să vă întreb pe dumneavoastră. Tocmai i-am auzit pe oamenii legii care au descris versiunea lor, ce-i drept a celor întâmplate. Și vreau să vă întreb cum vi se par acțiunile poliției în acest caz. E de mirare că foarte repede, în doar 8 ore, au fost reținuți 4, după care alți 2. Înseamnă că ei știu și repede i-au găsit. Și i-au găsit, eu nu știu de ce am o impresie, că așa impresie, deci, de la bun început, că nu se știe criminali pe care ei i-au găsit. S-a lucrat pe criminale, sau mai bine zis, pe persoanele care au antecedente. Dar el poate să aibă antecedente pentru excrocherii, poate să aibă pentru viol, dar nu are antecedente pentru moarte și el nici nu e în stare să comită infracțiunile legate de omor. Dar uitați-vă că avea o versiune foarte clară. Versiune, hai să vedem până la sfârșit. Era o legătură foarte clară între... Da, dar eu până ce n-am observat, deci măcar un crâmpiu, măcar o probă, care demonstrează că cineva din acei 6 au fost la fața locului. Mașina incendiată a unei dintre victime, despre ce vorbește? Da, dacă a incendiat-o altcineva. Înțelegeți că e chestia? Eu înțeleg rămâne pe oameni. Rămâne prezumția nevinovăției. Da. Eu înțeleg pe oamenii care se revoltă mai tare, îi înțeleg rudele celor decedați. Dar dați să nu luăm, mai bine zis, să luăm și altă parte. Dar dacă ăștia șase o stau un an în arest preventiv, cât îți permite azi după lege, dar pe urmă poliția o să-și ia scuză și o să zică ne iertați, dar nu voi sunteți, sunt alți autori. Mai am o întrebare. Din ceea ce ați auzit, tot de la poliție, cum credeți, omorul a fost unul planificat? Sau a degenerat în ceva mai mult? Vroiau să le dea o lecție pentru trișatul în cărți și... Din câte eu cunosc, în lumea criminală așa nu se procedează. Și pedeapsa e cu moartea? Pentru trișare este altă pedeapsă. Este pedeapsa pe care eu o cunosc, dar nu este legată. Lumea criminală cu omorul nu se ocupă, dacă este lumea criminală.
Lumea criminală începătoare sau acei care aderează la lumea criminală, dar puteți să meargă. Lumea criminală, adică, să zicem, hoțul în lege sau din gașca hoțul în lege, cu așa lucruri nu se ocupă. Asta este mai jos decât nivelul lui pe care el l-a ocupat în societatea criminală. Atunci ce credeți despre această crimă? Deci, eu cred că aici ar putea să fie, deci în urma banilor, ar putea să fie, dar mai mult că este o altă versiune pe care, deci, poliția încă nu are. Cornelia, pe tine vreau să te întreb despre acele detalii șocante care ne le-au adus oamenii legii. Faptul că acest omor a fost făcut cu atâta cruzime și se presupune către un grup de persoane, nu una singură. Despre ce vorbește? Deci eu am o viziune pe ansamblu. Deci să joci cărți cu oameni cunoscut e riscant. Să joci cărți pe bani cu oameni necunoscut e dublu riscant. Să bați cărțele pe bani cu oameni din lumea interlopă e triplu riscant. Adică aici am unele presupuneri, dubii, întrebări vis-a-vis de personalitatea celor care cu părerea nu mai sunt în viață față de personalitatea acestor tineri care conștient au intrat încolo de unde, iarăși eu cred că conștientizau că pot să nu iasă. Și așa. Hai să vedem portretul acestor tineri, după care o să revin din nou la întrebarea mea cu cruzimea cu care a fost făcută această crimă. Colegii mei au discutat cu câțiva dintre cei 6 învinuiți de dublul omor de la Hiliuți. În curând vom auzi ce povestesc ei despre crimă, dar și cu ce acuzație vine unul dintre ei în adresa procurorului. Iar acum vă invit să vedeți un subiect despre cei 2 tineri uciși. Să auzim cine au povestit despre ei oamenii care i-au cunoscut. Apropiații lui Ion Achimov și Anatolie Movilă povestesc că băieții prieteneau încă din copilărie. Ambii trăiau la Bălți, chiar în același bloc. Ion avea 24 de ani și era singurul copil în familie. Он единственный родитель, как ребенок, он поздний ребенок, он единственный ребенок, как бы все родители все для него и все ему, но не избалованный ребенок был. Băiatul trăia împreună cu părinții lui, iar de ceva vreme el muncea într-un salon de frumusețe. Apropiații și vecinii lui spun că Ion avea un caracter bun și că mereu era bine dispus. Хороший парнишка, парикмахер спокойный, муху не обидит. Замечательный души человечек. Он добрый, отзывчивый. Плохого за него никогда никто ничего не скажет. Anatolie avea 26 de ani. Din spusele vecinilor, periodic el muncea peste hotare. Oamenii ne-au spus că la fel ca și Ion era prietenos și era bine educat. Был очень хороший парень, очень позитивный, постоянно сидели на дворе, пили кофе, общались. Веселым, на позитиве, никогда птичку не обидел, ну как бы, дети все его любили, ни конфликты. Ну где-то, может, в компании, конечно же, другие, но дома он был очень нормальным, адекватным ребенком. Cornelia, ai văzut. E un portret aproape ideal al celor doi tineri și atunci cumva apare această întrebare, cum copiii atât de buni pot să ajungă în cercuri periculoase, cum ai zis chiar și tu, și cu ocupații care parcă nu intră în acord cu imaginea lor. Exact același lucru gândesc acum și eu. Deci preocupația aia stranie, riscul care s-au expus, parcă nu ar conveni cu acel tablou, cu acea caracteristică care am văzut-o acum. Deci copil normal, din familie normală, cu o îndeletnicire, o meserie care este non-agresivă și ca conținut și ca formă. Deci parcă este o coincidență. Sau că au intrat într-o încurcătură. Putea fi un azart, putea fi un joc, de-a bani ușor și gata, alea au stat Bender, adică ei se jucau și nu au conștientizat până la urmă situația dificilă în care intră. Putea fi, asta poate fi o explicație, că de fapt așa prototip, cu așa o imagine, nu s-ar lega cu agresivitate, cu lumea aceea de interlopă despre care am vorbit nou. Parcă sunt două polarități care s-au unit într-un omor. Și nu este o explicație. Revin la întrebarea mea cu cruzimea cu care au fost uciși acești băieți. Felul în care s-a produs crima, legați de un copac,
bătuți, nemilos. Deci, aici, atunci când vorbea domnul Coval, chiar am confirmat și eu că nu ar fi trebuit să fie așa un răsunet la situația că, bine, au fost înșelați cei din lumea criminală. Li s-au luat, nu știu, cumva banii, că nu trebuiau să fie luați. Parcă este prea crud, prea murdar, prea ieșit din comun. Deci omor și omor cu atâta violență într-o situație când s-a trișat, când nu s-a făcut careva activități corecte. Ce versiune ai? Cum îți poți explica acest lucru? A mai fost ceva. A mai fost ceva care ar lega lumea criminală de acești tineri luminoși, cum ni s-au părut nouă la toți, și acest omor care nu trebuia să fie și mai cu seamă atât de crud. Deci parcă ar mai fi fost ceva la mijloc, ceva ce poate se cunoaște, dar nu ni s-a transmis nouă sau încă nu se cunoaște. Deci nu se leagă capitele. Cauză-efect. Faptul că erau, se presupune că ar fi fost 6 ucigași, da? Toți cei 6 sunt acum pe banca acuzaților. Poate să fie acest instinct de grup, de haită, atunci când unul aruncă o piatră și restul fac același lucru. Sigur, da. Poate să fie. Dar iarăși, ca să ajungă haita aia la așa situație urâtă, trebuie să fie careva motiv. Oricum trebuie să fie ceva. Că nu se mai aprinde omul așa, pur și simplu, în șase, până la omor cu atâta cruzene, că nu a rămas porțiune nevătămată. Hai să-i cunoaștem și pe cei 6 tineri care au ajuns pe banca acuzaților. Vă reamintesc că în această seară vorbim despre dublul omor care s-a întâmplat în noiembrie 2021 la Hiliuți, raionul Fălești. Polițiștii au descoperit cadavrele a 2 tineri de 24 și 26 de ani într-o pădure de la marginea satului. Victimele au fost legate de un copac și bătute până la moarte. La scurt timp, polițiștii i-au reținut pe 6 tineri cu vârstele între 18 și 26 de ani. Tot atunci s-ar fi aflat și motivul crimei. Se spune că băieții au jucat cărți pe bani. Ion și Anatol ar fi câștigat 3.000 de euro, însă cei care au pierdut i-au bănuit că ar fi trișat. Dosarul dublului omor de la Hiliuți se află la examinare în instanță. Echipa noastră a fost la o ședință unde au fost prezenți și învinuiții. Despre ce am discutat cu ei și ce povestesc ei despre noaptea nenorocirii, vă arătăm în curând. Dar mai întâi, s-o auzim pe avocata Iana Lichii, apărătoarea familiilor victimelor. Iată ce ne-a povestit ea despre cei 6 tineri ajunși pe banca acuzaților. Ultimii au aplicat lovituri și au fost sustrase un portmonel de la, mă rog, de la partea vătămată mobilă a Anatolii, 6.000 de lei și 2 telefoane mobile. Ulterior, sumele date au fost împărțite între inculpați. Dar se știe cine anume dintre ei? Ei sunt învinuiți tot în săvârșirea infracțiunii de tâlhărie. Automobilul aparținea lui Movila Anatolii. Adică ulterior, după ce persoanele au fost lăsate în fâșia forestieră, mașina a fost dusă și incendiată. Unul din ei și la moment are sentință de condamnare pe un termen de 5 ani, Rogojină are cauză penală care se examinează în cadrul instanței de fond pe articol 287, adică huliganism. Adică sunt persoane cu antecedente penale. Nu toți, 2 sau 3 din ei sunt persoane cu antecedente penale. Chiar dacă procesul de judecată este în plină desfășurare, familiile victimelor se tem că învinuiții vor scăpa ușor de pedeapsă. Asta pentru că la 2 luni de la tragedie, judecătorii l-au pus în arest la domiciliu pe unul dintre învinuiți. Această hotărâre i-a indignat pe apropiații celor 2 victime care de 5 ore au ieșit la proteste în fața judecătoriei Bălți. Наши органы ничего не делают. Пока мы своими силами и аргументы не приведем, наши органы же, судьи, прокуроры не шевелятся. Они же только умеют деньги брать. Как вот одного из убийц за такое жестокое убийство, ссылаясь на то, что у него близорукость, отпустили под домашний арест. Нам уже сказали тоже дальние лица, чтобы поднимали панику, чтобы привлекали телевидение, потому что со стороны убийцы родственники начинают шевелиться, проплачивать судьям, прокурорам. Чтобы каждого под домашний арест, и они потом в коридор и смотаются. Вот и все.
там дело замнется, закроется, и все, и будет безнаказанно. Хотим, чтобы вынесли правильное решение. Мы надеемся на наш суд, на наш гуманный суд. Надеемся, что те, кто совершил это преступление, они должны понести наказание, они не должны остаться без вины. Один сказал, что кайфанул от того, что убил ребят. Вообще никто не подходил, никаких ни извинений, ничего. Наоборот, мама еще там что-то, типа, что... Возмущали. Да, что нет, такого не было, что наши дети все хотели защищать, не знаю что. Но ни один из родителей не подошел и даже не принес соболезнований. И там говорят, что просто поговорить с прокурором или с кем, они дают по 5000 евро. Значит, люди состоятельные. За отцов этих ребят продавали девочек за границу на проституцию. Там что, думаешь, денег нету, Света? Мы требуем правосудия, чтобы по-правильному их судили. Одного выпускают, другого выпускают. Это все, как это называется? Эти ребята уже гниют, а они себе гуляют как... Яна Лихий, avocata victimelor, spune că a contestat decizia judecătorilor de a-l plasa în arest la domiciliu pe unul dintre tinerii învinuiți de omor. Să o ascultăm. Conform încheierii de aplicare a măsurii arestului, ultimul a fost plasat din arest preventiv în arest la domiciliu, motivându-se că alte probe noi de către acuzatorul de stat nu au fost prezentate, iar probele care sunt la dosar, instanța a considerat că ultimul poate fi plasat în arest la domiciliu. Noi o considerăm drept una ilegală și neîntemeiată, dat fiind faptul că totuși ei sunt învinuiți în săvârșirea infracțiunii de omor și săvârșirea infracțiunii de tâlhărie. Sunt probe pe dosar care indică că chiar și Chiforiuc, după cum indică avocatul, el cunoștea unde pleacă. Adică el știa că el se duce la, mă rog, niște reglări de conturi ca să-i aplice lovituri, adică persoanele să fie lăsate fără cunoștință. În câteva clipe o vom auzi pe avocata victimelor care susține că în acest omor ar mai figura încă un participant care nu a ajuns pe mâna poliției. Să ne imaginăm că acest copil nu este vinovat. Pentru ei nu este o frică să nimerească încolo unde oricare alt om ar fi fost frânt. Dar dacă el a fost impus să recunoască vină, este altă problemă. În toamna anului 2021, vestea că polițiștii au găsit cadavrele a doi tineri de 24 și 26 de ani a ajuns și la știri. Polițiștii i-au găsit pe Ion Achimov și Anatol Movilă bătuți crâncen și legați de un copac într-o pădure din Hiliuți, raionul Fălești. Oamenii legii au pornit să-i caute pe ucigași. Atunci, ei au reținut 6 tineri. Înseamnă că ei știu și repede i-au găsit. Nu știu de ce am o impresie că nu se știe criminali pe care i-au găsit. După ce au anunțat despre rețineri, oamenii legii au declarat și versiunea privind motivul crimei fioroase. Se presupune că victimele și ucigașii ar fi jucat cărți pe bani. Victimele ar fi câștigat 3.000 de euro, însă adversarii lor nu ar fi vrut să plătească. Să joci cărți pe bani cu oameni necunoscut e dublu riscant. Din câte eu cunosc, în lumea criminală așa nu se procedează. Putea fi un joc de a bani ușor și gata, alea o sta bender, adică ei se jucau și nu au conștientizat până la urmă situația dificilă în care intră. Acum, după ce au trecut mai multe luni de la omor, familiile victimelor au început să se gândească cu teamă că făptașii ar putea scăpa nepedepsiți. Asta după ce unul dintre inculpați a fost plasat în arest la domiciliu. Нам уже сказали тоже дальние лица, чтобы поднимали панику, чтобы привлекали телевидение, потому что со стороны убийц родственники начинают шевелиться, проплачивать судьям, прокурорам, чтобы каждого под домашний арест, и они потом в коридор и смотаются. Copil normal, din familie normală, cu o îndeletnicire, o meserie care este non-agresivă și ca conținut și ca formă. Deci, parcă este în coincidență. Până ce n-am observat, deci măcar un crâmpiu, măcar o probă care demonstrează că cineva din acei șase au fost la fața locului. Oricum trebuie să fie careva motiv. Oricum trebuie să fie ceva. Ce legătură ar fi avut victimele și presupușii lor ucigași? Cine sunt cei șase acuzați de dublul omor de la Hiliuți? Ce povestesc ei despre noaptea crimei? Dar și ce versiune au rudele lor? Cu
cum se face că polițiștii nu l-au reținut pe cel de-al șaptelea participant la crimă. Vedeți astăzi, în emisiune. Vă reamintesc că astăzi vă povestim despre dublul omor de la Hiliuți, comis în noiembrie 2021. În pădurea de lângă sat au fost descoperite cadavrele a doi tineri de 24 și 26 de ani. Ioana Chimov și Anatolie Movilă au fost legați de un copac și bătuți până la moarte. În scurt timp, polițiștii i-au reținut pe șase tineri care acum au ajuns pe banca acuzaților. Totuși, rudele victimelor ne-au povestit că le este teamă ca cei șase să nu scape de pedeapsă. În câteva clipe o vom auzi pe avocata victimelor care susține că în acest omor ar mai figura încă un participant care nu a ajuns pe mâna poliției. Totodată veți afla ce ne-au spus învinuiții despre omorul de care sunt acuzați. Dar mai întâi să-l auzim pe apărătorul singurului învinuit care până nu demult era cercetat în arest la domiciliu. La ședința din 18 februarie, în care judecătorii au examinat dosarul dublului omor de la Hiliuți, polițiștii au adus în cătușe pe 5 dintre cei 6 tineri învinuiți de crimă. Pe unul dintre învinuiți, judecătorii l-au plasat în arest la domiciliu. Băiatul are 18 ani. La judecătorie, tânărul a venit împreună cu părinții săi. Noi am încercat să discutăm cu el, dar nu ne răspundea la întrebări și își acoperea fața. În schimb, avocatul băiatului care se afla în arest la domiciliu a acceptat să vorbească cu noi. El ne-a spus că tânărul pe care îl apără ar fi ajuns întâmplător în acest dosar. Nici nu cunoștea ce urmează să se întâmple. Ei erau în domiciliu din satul Mărândeni, în locuință, și ieșind afară au văzut că deja a existat careva încăierări între careva persoane și a intervenit din contra ca să-i despartă. Apărătorul ne-a mai spus că decizia judecătorilor de a-l plasa în arest la domiciliu pe tânărul de 18 ani era una necesară. Eu înțeleg problema rudelor, victimelor. Eu înțeleg că este o tragedie pentru acestea. Dar nu putem pe toți să-i luăm, să-i punem în aceeași oală. Nu putem cazul individual al lui Chiforiuc Maxim, care nu prezintă absolut niciun risc și care în general n-a comis aceste infracțiuni, să-l generalizăm și respectiv să aplicăm careva măsuri preventive excesive. Mai mult, avocatul afirmă că tânărul de 18 ani învinuit de omor ar fi, de fapt, o victimă în acest caz. El susține că presupușii ucigași l-ar fi amenințat cu moartea pe clientul său din motiv că băiatul ar fi vrut să-i salveze pe Ion și Anatolie. Fiind chiar și amenințat, în legătură cu care fapt, el a depus o plângere la organele de drept și a fost audiat în calitate de victimă, Chiforiuc Maxim. Pe faptul amenințării. El exact nu știe cine, că acolo când era acea îmbulzeală, el s-a vrut să-i dispartă, să planeze acel conflict. Fiind amenințat, el s-a speriat și a părăsit în general acel domiciliu. Trebuie de menționat că peste o săptămână de la ședința pe care am filmat-o, magistrații au decis să-l placeze și pe acest învinuit în arest la penitenciar. Domnule Coval, eu vreau să vă întreb, ce credeți despre această schimbare a deciziei instanței în ceea ce privește măsura de arest preventiv? În codul de procedură penală este, nu mă greșesc, 176 și 186 articolul care prevede, deci, măsura de constrângere și măsura de constrângere, cum este arestul preventiv, este a 11-a, cea mai gravă. Deci, și atunci când vine acuzarea în fața judecătorilor și solicită o măsură de constrângere, el trebuie să demonstreze instanței în primul rând, deci că celelalte măsuri nu vor da rezultatul scontat pentru urmărirea penală. Prima. A doilea, deci trebuie să demonstreze că persoana aflându-se în libertate sau o altă formă de constrângere va prezenta pericol pentru organul de urmărire penală în primul rând și a doilea rând, deci ar putea să influențeze martorii, putea să influențeze asupra procedurii care este. Și dacă el demonstrează în fața instanței de judecată acest fapt, instanța de judecată admite deci demersul procurorului și aplică. Chestia e în aceea că și Curtea Constituțională din Republica Moldova, și Curtea Europeană pentru Drepturile Omului au specificat cu linie roșie că aplicarea măsurii preventive trebuie să fie o măsură de excepție.
numai atunci când alte măsuri nu se poate de folosit, se poate de folosit doar măsura de arest preventiv. Și iată că judecătorii își schimbă decizia și din arest la domiciliu îl plasează din nou în arest la penitenciar. Eu toată vremea mă gândesc la altceva. Să ne imaginăm că acest copil nu este vinovat. Un copil de 18 ani, noi îl plasăm... Nu este copil, haideți să... E matur deja, bine, după 18 bine, ani. În major de 18 ani, deci este plasat în instituție penitenciară 30 de zile. Acolo se începe academia. Ce câștigă societatea? Și ce pierde societatea? Noi câștigăm un băiat disciplinat, poate, și nu a făcut până nimic. Și se întoarce acolo, dacă e pe o lună, dar poate fi și mai mult timp, se întoarce unul care știe viața cu totul altfel. Că noi nu putem, până azi, Republica Moldova nu este în stare să-i asigure pe cei care sunt în penitenciare să fie tratați ca oameni. Să fie, deci, psihologul să lucreze cu dânsul, pedagogul, educatorul și mai departe, să lucreze cu el în primul rând, într-un stres. Fie cât el de indiferent n-ar fi, dar condițiile de acolo te stresează. Și stresul îi se trebuie cineva să te ajute să-l treci cumva. Haideți deci... să vedem, apropo, comportamentul celor șase și discutăm despre emoțiile lor, starea lor. Acum să revenim la ședința instanței din 18 februarie, la care au fost prezentă și echipa noastră de filmare. Din ce au observat colegii mei, cei trei învinuiți mai tineri, cu vârsta de 18 ani, aduși în fața magistraților, aveau un comportament liniștit. În schimb, cei mai mari s-au luat la ceartă cu polițiștii și înjurau pe cei prezenți. Noi le-am adresat câteva întrebări. Vă invit să vedeți ce ne-au răspuns. Видите, ищите преступников, а не снимайте. Достачили виктиме. Анатолий, Ион. Я не сунт к досару. Мне не дадут до смаста, факом уждинц к досару. Бине, да дичо сунте часто здесь, чтите? Да мы, кум, мы узы дела, мулчумецки, как бы, полиции, дена, пентричар, кам узы дела дэнш. Яка, пентру чем фост ретину. Да ша прокурор не мне спус банк, по беспределу луат, в шкари врыта, а Bine, dar seara în care s-a întâmplat omorul, bine, ce cunoaște? Ce zic? Mie mi-a spus, dar ce pentru un furt acolo cu scoate? Dar nu vă pot să vă spun nimic, nu știu nimic. Dar vă cunoșteați cu Anatolie și cu Ion? Da, și în sârt. N-am iubit. E că numai doi dintre dânsii cunosc, care sunt prieteni mie, de verdad. Persoane? Cunosc persoane, dar n-am fost, nu... Dar unde v-ați cunoscut? De nu contează unde ne-am cunoscut. Erați prieteni buni? Da. Cornelia, cum ți se pare comportamentul acestor tineri și despre ce îți vorbește? Deci, atunci când ni s-a arătat secvența băiatului de 18 ani, care, din ceea ce am văzut... Care și ascundea fața, despre el vorbește. Exact. Era un comportament normal, adecvat, a unui tânăr care... s-a pierdut în timp, spațiu și emoții. Deci așa mi s-a părut comportamentul lui, deci absolut adecvat situația în care se află. Deci vis-a-vis de celelalte personaje, deci pot să spun doar că sunt absolut încrezuți în propriile forțe, în propriile puteri. Poate vor să pară prezintă așa. Posibil, posibil. Să se îmbărbăteze așa. Posibil, da, dar manifest curaj, sarcasm, indiferență. Nu este și asta o formă de răspuns la stres, la o situație critică? Poate să fie și o situație de răspuns, cauză-efect, dar poate să fie și o stare firească care vorbește despre situația, că persoanele stăpânesc situația, nu manifestă frică față de posibilă hotărâre, față de posibilă închisoare, față de posibilă pedeapsă. Deci, bine, nu este clar sunt ei sau nu sunt ei, dar nu da. Manifestă o frică, o panică. Sunt absolut stăpâniți în propriile emoții, se stăpânesc foarte bine și sunt încrezuți și nu le este frică, la sigur că nu de le ce? Este frică. De ce? Cum crezi? Pentru că ei înțeleg că e un dublu omor și ceea ce riscă ar putea să, practic, să-i țină închiși o mare parte a vieții.
Cum îți explici tu asta? Deci sunt două versiuni care a spus și domnul Coval. Fie nu sunt vinoveți, fie dacă va fi dovedit că sunt vinoveți, atunci nu sunt speriați de viitorul lor. Deci sau au mai fost din cauza antecedentelor penale, sau au mai fost în așa viitor, sau dețin situația. Deci sunt cu mâna pe puls, absolut total, și atunci pentru ei nu este o frică să nimerească încolo unde oricare alt om ar fi fost frânt de durere, de situații, de anturaj, de celelalte. Vitalie Rogojina, unul dintre învinuiți, ni s-a plâns că oamenii legii au comis o mare eroare atunci când l-au încătușat. Mai mult, el i-a adus acuzații grave procurorului de caz. Să vedem momentul. Dar ei nu sunt aici, vă întreb. Nu sunt aici. Dar nu știți că unde trebuie să-i căutăm? Și stoi de acolo, ei, cum mai impun eu pe mine să semnez două secunde. Și minim, mă dați jos, ce faci aici? Da? Nu vă dăm jos. Nu? După priznatelne, pokazanie. Cum nu pokazanie? Priznatelne. Eu ca și stoi edel cu ектора, ce azi, nu ea, pe partea rușinului, procurorul. Eu spus că în ceară au asta, poliția lor, și a mă pui, și a mă bată, și a mă lovească, îmi fac așa iană că eu, în timp de două, trei ori, să nu mai fiu cu fața pământului. Nu m-a bătut nimeni, eu, pur și simplu, vreau să mă... Distanță între mine. Dar eu nu pot citi, că sunt invalid de două grupe. Nu pot citi, nu pot scrie. Și eu nu înțeleg acolo. Ce problemă de sănătate aveți dumneavoastră? Epilepsie. Trei ore am căzut, după ce am fost procuror două săptămâni în urmă la mine. Trei ore am căzut și deu și să râdeu și acolo și medici și tot așa mai departe. În câteva momente vă spunem cum comentează procurorul aceste acuzații pe care i le-a adus unul dintre învinuiți. Tot atunci vom auzi pe avocata victimelor, care afirmă că în omor ar fi fost și un al șaptelea participant care nu a ajuns pe mâna poliției. Dar mai întâi vă invit să vedeți ce ne-a spus mama lui Vitalie Rogojina, tânărul învinuit de omor pe care l-am auzit mai devreme. Ea ne-a spus că se află de mai mulți ani la muncă peste hotare, iar fiul ei era stăpân pe casă. Anume acolo și ar fi fost organizate partidele de cărți. Femeia ne-a recunoscut că a încercat să-l convingă pe băiat să renunțe la jocurile de noroc. Haideți să vedem ce ne-a mai povestit Olga Rogojina despre fiul ei, dar și ce argumente are în apărarea lui. Nu, e invalid de grupa 2, nimeni nu crede că eu fac cartela. Problema de 23 de ani, are epilepsie, i s-o fac tăiet. Gaz tăiet, eu l-am tăiet, pâncile tot tăiet, dezbrăcați-l și uitați-vă la dânsul. Credeți, mă întreg, el a fost resemut, e bolnav de 23 de ani. Tot știu, i s-o fac, îi tăiet, în 2019 a fost operat, eu tăiet, i s-o fac, eu l-am hrănit pe dânsul prin lingură. Un an jumate, el a mâncat în șpriț. Știți ce înseamnă șpriț? El are putere să ucidă oameni? Când nimeni nu i-a chemat pe să vii la casa mea, nimeni. Domnule Coval, vreau să vă întreb, faptul că dacă se va demonstra că acest învinuit are probleme grave de sănătate, asta i-ar putea face pedeapsa mai blândă? Eu vroiam să spun chiar de pentru la... Pentru că, din câte ați văzut, anume acolo pedalează mama lui. Repede, dar vă vreau să spun un singur lucru. Eu nu cred, până la moment, că dosarul este. Și vă spun de ce. În primul rând, trebuie să numească expertize ca medico-legală să vedem faptul decesului. O decedat de urma loviturilor sau el o provocat mai pe urmă. Sau medici, să mai ierte, nu au venit la timp și nu i-au acordat ajutor medical. Sunt mai multe cauze de ce o decedat persoană. Prim. Doi, nu poți să tragi la răspundere o persoană până nu îi faci expertiza psihiatrică să vezi dacă el răspunde, recepționează, percepe real ce și-a făcut. În cazul, de exemplu, epilepsiei. Epilepsiei sunt mai multe forme, eu nu sunt medic și nu pot să mă expun, dar una din forme pe care o știu eu, nu-i permite persoane într-o perioadă de timp când e criza, să-și dea seama de ce ești face. Dacă determină că atunci, la dânsul tamane, era perioada asta de timp, el va fi deci, scutit, liberat de pedeapsă, dat fiind faptul că nu-și dădea seama, nu putea să dirigeze deci, acțiunile lui. La ședința de judecată, colegii mei au discutat și cu mama unui alt învinuit de omor. Feciorul său are 18 ani. Să vedem ce ne-a povestit ea despre dublul omor de la Hilioți. Eu fost mama, nu m-a fost mama, fost mama până la Marândeni. Aici sta Daniel, Maxim, Lucian, au fost mai până la Marândeni. Ei mai departe nu au participat. Au fost, fost bătaie mai la Marândeni. Ce s-a bătut, de ce nu știu, nu știu. Băieții au fost jii. Așa care e, cum îl cheamă, Tolia, da? Tolia. Așa la piște au ghetat și i-au dat încolo, banii ăștia pierdut teac.
Le-am știut să mă dăm cum e pierdut. Și el, ca să iei banii ăștia înapoi, o chemat aici băieții ăștia, hai că ăștia mă lădăi și hai că îți ducă lădică la slapi, repistă. Aici au venit acasă, nu știu, 35 de minute acasă, când la bancomat a fost... Asta Gheorghe scos bani din bancomat. După telefonul lor, scos asta după telefonul de mobile, că am uitat, am uitat din scos, vezi că am uitat scos asta după telefon, știi cum? Și e acolo nu a fost. Da, băietul Matale, atunci s-a revenit acasă. A venit acasă, da. Și haine curate, totul în haine curate, cum totul normal. El nici nu mi-a povestit, nici nu mi-a povestit. De când a fost la mine de percheziție, de-am atunci de-am aflat de-am. Dumneavoastră știați cu băieții ei care a murit? Nu, nu știam, nici nu știu eu. Și așa și șoaiu cașcă e nică doar de cap, și șoaiu cașcă e nică nu înțelegi. Dar haine măcar acolo. A, dar cum, noi decât tot timpul ducem pachete, ducem, noi nu știu, zori, am dus chel de șcadă în televizor. Noi o casă am așa de scăr, știi care vechi, știi care este vechi. Și cumpărat în rate. Uite, din mărturie acestei femei, ați mai înțeles ceva? V-ați mai dumerit despre ce le-a întâmplat? Eu nu vreau să creadă că nu cred în activitatea organelor de poliție, dar așa e specificul organul de urmărire penală, că trebuie să aibă mai multe versiuni. Și din mai multe versiuni să aleagă una din rânțele, să nu greșească. Cum să zici, calul are patru picioare și se împiedică. Omul are numai două și are șanse mai multe să se împiedice. Și în cazul în care ei se împiedică, și un an merge degeaba, atunci nu o să iasă 20 sau 30 de oameni, dar poate iasă toată localitatea și să zică că poliția nu face. Deci aici trebuie de lucrat. Și iară nu vreau să fiu critic. Atât timp cât noi nu o să prețuim colaboratorii de poliție și nu o să avem specialiști, noi nu o să avem rezultate. Vă reamintesc că în sala de judecată, unul din cei 6 învinuiți ne-a declarat că procurorul îl impune să-și recunoască vina și îl amenință. A venit momentul să auzim cum răspunde procurorul la aceste acuzații grave, dar și cine a spus despre proces. Astea sunt niște date care nu se corespund realității în scopul apărării și tergerii versării urmăririi penale. Ce ține de examinarea prelungirii măsurilor preventive, într-adevăr, în ședința de astăzi a fost examinată demersuri cu privire la prelungirea măsurii preventive și întocmai la 4 persoane. La alți participanți încă există termen. A fost luată și decizia de către instanță care a fost contestată de către procuratura. De către organ de urmărire penală au fost colectate toate probele pertinente, concludente și utile care demonstrează vinovăția persoanelor care au fost puse sub învinuire. Sancțiunea pentru articolul pe care se incriminează cea mai aspră pedeapsă este detențiunea pe viață. Pe 18 martie a avut loc o nouă ședință de judecată pe cazul dublului omor de la Hiliuți. Acolo unul din cei 6 învinuiți, un băiat de 18 ani, și-a recunoscut vina. Iar acum, haideți să o auzim pe avocata familiilor victimelor, care afirmă că la omorul lui Ion Achimov și Anatol Movilă ar mai fi participat încă o persoană, care nu a ajuns nici astăzi pe mâna poliției. La moment, conform rechizitoriului, ca inculpați pe panca acuzării se află cauza penală în privința a 6 inculpați. Unul dintre ei, mă rog, este în căutare. Nu e unicul din inculpați care a reușit să părăsească țara. Unul din ei chiar a doua zi a plecat în Germania, având, am înțeles că, mă rog, bilet pe următoarea zi, adică au fost plecat. În momentul când i-a venit citația mamei, ăsta a fost anunțat, s-a prezentat benevol la organul de urmărire penală, fiind reținut. Adică ei nu au avut niciun statut și până au fost reținuți, mă rog, persoanele au avut posibilitatea de a pleca. Deci, și a ieșit, zice procurorul, că e o versiune de apărare, păi fiecare trebuie să apere, nu pot să zic nimic altceva decât fiecare inculpat, dacă este statutul de inculpat, deci el să apără în metoda în care este și legea îi asigură toate condițiile pentru apărarea lui. Din ceea ce a spus, eu nu cred că copiii ăștia, băi, maturii ăștia, deci decedați, Dumnezeu să ierte, ar fi putut să facă lucrul acesta. Nu cred. Lucrul acesta care? Decedați? Așa cum este o versiune că ei și-au luat încă niște flăcăi și s-au dus la explicații cu cei care nu vor să întoarcă bani. Așa ați înțeles, dumneavoastră. Așa am înțeles de la ultima mamă, adică la una din mamii care vorbea. Dar faptul că unul dintre acești 6 tineri și-a recunoscut vina, poate schimba ceva? Mergem iarăși pe versiunea. Dacă a recunoscut vina, înseamnă că atunci organul de urmărire penală lucrează și este bravo, dar dacă el a fost impus să recunoască vina, este altă problemă. Și atunci ne ducem pe o pistă strâmbă. Deci am trei concluzii.
prima concluzie, eu cred că cazul este deja cu răsunet și deja era cu răsunet atunci când a devenit în atenția noastră, este unul mediatizat și eu vreau să cred și cred că poliția, avocații, procurorii depun maxim efort și chiar cred în situația asta. Nu avem noi careva date și informații, păi cred eu că se face corect în anumite interese a procesului care urmează să fie. Deci eu cred că este unul corect, nu poate să nu fie corect, dar nu ni se spune totul până la urmă, deoarece încă nu a venit momentul. Deci, doi, deci este o concluzie îndemn. Deci, oameni dragi, bani ușori nu pot fi și dacă există, atunci este riscul pe care l-ați văzut acum pe ecrane. Deci fiecare ban trebuie muncit și trebuie câștigat altfel decât prin jocuri de noroc, cărți și alte situații care pot aduce inclusiv la ceea ce ați văzut noastră. 3. Eu cred că cei care au săvârșit această crimă absolut groaznică, absolut inumană, trebuie să fie pedepsiți, dar spun a mie și una oară, nu poate fi pedeapsă fără reeducare, deoarece noi riscăm că vor ieși monștri dubli, dublu agresiv, dublu periculos pentru societate. Deci trebuie să facem tot ce este posibil ca în aceste sisteme de penitenciare, ca în aceste sisteme care țin de pedeapsă, să fie inclus și pus accentul pe reeducare și nu pe pedeapsă. Cornelia, îți mulțumesc. Noi vom urmări în continuare procesul de judecată asupra tinerilor învinuiți de dublul omor de la Hiliuți. Aici încheiem liniște și pace vă doresc să aveți pe cei dragi mereu alături.